rog să mă ajutați cu niște bani să fac un motor mai greu decât taierul să se ridice. Și de la Sol și Academia franceză zis, Voia sau? Este imposibil. Așa ceva nu s-a întâmplat niciodată. Și în 1908-1909 se ridică primul avion. Tot în Banat, nu? Nu, era Tudor Vlaicu. Aurel Vlaicu în Franța. În Franța. A zburat 12 metri, la o înălțime de 1 metru. Cum țâșnește Eminescu când el deja a adus literatura română într-o sincronizare? Acolo era, în secolul XIX, era Victor Hugo, mai târziu Paul Claudel, Baudelaire. Și ridică, dintr-o dată, devine universal. Și se poate, România, el înscrie România ca atitudine nobilă